Acum o cauți, o identifici, o conectezi, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Adriana. O percep ca un fel de femeie de serviciu într-o închisoare, într-un spital. Dar e un spital din ăsta negricios, parcă e un spital părăsit și drept pedeapsă ea mătură pe aici. Ce mătură nu reușesc să-mi... Bine, ea mătură gunoi, dar cum să spun, deși mătură e ca și când dă cu mătura așa în gol, că nu face curat deloc. Iar ca drept pedeapsă aud că nu iese de aici până când nu termină de măturat toată pușcăria asta ce este. De când are activitatea asta? Relativ de curând, îmi spune, din viața asta. Cine a pedepsit-o? Ea comunică cu tine? Comunică cu mine, dar așa mai pășustache, așa, mai cu capul într-o parte. Câtă energie a sufletului are? 65. Bine. Și cum a ajuns acolo? Pentru cine a pedepsit-o? Pentru cine lucrează? Dracu s-a pedepsit-o. De ce? Pentru că a fost intrată pe linie karmică și nu a refuzat a refuzat să experimenteze. E ca și când a stat degeaba, s-a sustras. Iar chestia asta l-a nemulțumit, îi spune. Într-un fel sau altul trebuie să-și plătească karma. L-am auzit pe ăsta venind în fața noastră. Asta înseamnă că ea mai are contracte, nu? Are și contract cu el, are și înțelegeri cu el și doar cu el, îmi spune el. Ok, dacă are doar cu el, atunci mergem să-i anulăm contractul, Amalia, ca să scape de acolo, nu? Spiritul ei e pe acolo? Nu. Câtă conștientizare are ea? 30. Nu-i place nu acordă atenție, nu-i place să învețe, nu-i place să-i se spună ce să facă. Eventual, dacă ar putea să primească totul de-a gata, lucru care nu e permis în Matrix, spune Dracos. Adică să lucreze altul pentru ea să-i facă altcineva toate cele? Soțul să-i facă pe plac, vecinii să-i facă pe plac, lumea să o respecte, dintr-o dată să devină bogată, dintr-o dată să aibă menajeră la copii, dintr-o dată îi place viața bună, dar nu face nimic pentru a o obține, spune tot Dracos. Ce e cel mai enervant e că nu mai dă nici energie contractului, iar chestia asta nu se admite, spune Dracos. Bine, noi facem această sesiune cu acceptul ei și din dorința ei de a scăpa de probleme, dar până nu conștientizează și ea ce are de făcut și care este sarcina ei în această viață și menirea ei ca om întrupat, ca suflet întrupat, se pare că o să se tot dueleze cu diferite entități. Hai să-i chemăm spiritul să vedem ce părere are, dacă nu l-a chemat ea până acum. Să-l chemăm să vedem dacă apare, Amalia. Apare deasupra, nu apare aici. Nu se poate comunica cu el? Eu pot comunica cu el, ea din nefericire nu poate comunica cu el. Hai să-l întrebăm de ce a venit ea pe Terra dacă este așa de chinuită, iată, de atâtea probleme. Chinuită o percepem noi acum. A avut și vieți foarte bune, spune spiritul ei, și într-adevăr se sustrage de la experiențe. De unde a venit? Îmi arată Sirius și Venus ca fiind prioritare acum, dar percep că au mai fost curățate părți din ADN-ul ei.
Da. Oricum are și niște influențe arhonice foarte puternice. Adică aș zice că are amprentat în catenele ADN-ului ei influențe arhonice, influențe ADN arhonic. De care, De ca acolo să RH-ul negativ. De acolo RH negativ. Ce alte probleme creează RH negativ? Rigiditate, dorință de supremație, îmi explică spiritul ei. Dorință de a primi, de a acapara, dorință de lăcomie, dorință de înverșunare. Într-un cuvânt, spiritul meu îmi traduce, îi place să primească fără să facă nimic. Fără să ofere. Bun. Deci nu simte nevoia să facă echilibrul ăsta. Bun. Hai să mergem să-i curățăm, să-i ardem contractul, pentru că ea dorește asta. Și apoi scanarea să vedem ce programe are de eliminat, pentru că s-ar putea să conștientizeze mai ușor dacă îi ardem contractele. Dacă dizolvăm și programele. Și hai să facem. Percep că s-a făcut focul purificator, percep că Dracos foarte nervos a aruncat contractul în foc, a mai aruncat 2 copii ale contractului în foc, n-am apucat să le citesc, dar cu siguranță pe acolo era stagnare. În schimb, a amenințat-o și a spus că oricum a avut grijă ca foarte multe linii de potențial benefice, e ca și când i le-a șters. Da, până nu conștientizează, nu poate să-și răscrie. Da. De asta trebuie să se implice persoana respectivă. Corect să-și creeze, a spus spiritul ei. În situația de față poate doar să-și creeze, să primească, să sară pe o linie de potențial benefică, nu mai poate să facă chestia asta pentru că i le-a eliminat. Dracos, doar că spiritul ei mai spune o chestie, ceea ce nu știe ea acum este că dacă ar lua totul cu calm, este că dacă ar sta puțin să asculte și să-și asculte interiorul și ar sta puțin să fie un bun învățător pentru copiii ei, e ca și când mi-arată un fel de, ca și când începe să se creeze o linie benefică în fața ei, fără să mai stea cu mentalul foarte mult, știi? Să o creeze mental. Inclusiv de la asta, cum îi spune, de la maternitate percep că se sustrage foarte mult. Îi se pare greu, îi se pare plictisitor câteodată, îi se pare stresant, sufocant. Să-și crească copilul. Da, pune nevoile ei mai presus de nevoile copilului, lucru care spiritul ei spune că este inadmisibil până la o vârstă. Când îmi spune până la o vârstă, spiritul meu mi-arată până când copiii ies din câmpul ei, ceva de genul atenția ei ca profesor, ca discipl, ca dascăl, ca învățător trebuie să fie întocmai pentru copii, pentru și pe copiii ei. Da. Deci fără contribuția ei, fără efortul ei să înțeleagă, fără participarea ei directă, fără dorința ei de a se transforma în interiorul ei, cei din jur, oricât ar dori să o ajute, iată, nu prea. Adică vor putea, adică îmi spune exact chestia asta, voi faceți o treabă foarte bună. O ajutați, dar o ajutați pe termen scurt. Nu o ajutați pe termen lung. Pentru că e posibil ca la următorul lucru greu care va veni în realitatea ei sau la următoarea entitate care va veni și îi va propune o colaborare, ea să o accepte
fără să stea pe gânduri. Este foarte influențabilă. Da, da, da. Probabil că nu e destul de convinsă că e așa sau că nu e așa. Că trebuie să recupereze puterea sau trebuie să ceară ajutor la alte lumi. Nu știu ce să zic. Că dacă ar avea fermitate, probabil ar reuși să ia decizii. Nu are cum să aibă fermitate. Ea nu-și conștientizează liberul arbitru. Este în victimizare până peste cap. Bun, mai spune dacă mai ai ceva pentru ea, că e foarte important să înțeleagă ea unde trebuie să lucreze, Amalia, unde trebuie să schimbe, unde trebuie cum să gândească, cum să acționeze în relația cu... La copii trebuie să lucreze. Este foarte important pentru ea să pună copiii în prim plan până când copiii ies din câmpul ei. Este foarte important. În primul rând, ea crescându-și copiii cu dulceață, cu bunătate, cu înțelegere, cu armonie, ea ca mamă, atâta timp cât ea își duce atenția pe copii, pe creșterea copiilor, pe educarea copiilor, ea s-ar putea vindeca în interior. Adică este un lucru care pe ea o ajută și o ridică foarte mult, o propulsează foarte mult. Tocmai de aceea faptul că ea are dorința asta în ea de a fi bine ea, atâta timp cât ea fuge de durere, de durerea care îi se provoacă din exterior ei și fuge, e ca și când percep că parcă își dă copiii așa într-o parte, fuge. Am mai spus o chestie, de fapt mi-a mai arătat o chestie, ca și când, ok, nu-i nicio problemă dacă alegi să fugi, dar ia-ți copiii de mână, fugi cu ei, pleacă cu ei. Păi probabil că nu-i lasă familia lui, soțul lui. Sunt agresivi cu ea, zice. Și ea este foarte agresivă cu ea și cu ei. Mi-arată parcă ar fi doi câini într-o cușcă care se mănâncă unul pe celălalt. Și mi-arată familia, mi-arată soțul și familia soțului și pe ea, care, cum să spun, niciunul nu lasă de la ei, ca și când se întreține, se mănâncă reciproc. Care e mai tare, care pe care. Cu siguranță au karmă comună cu toți, nu? A fost foarte karmic, s-a încheiat karma dintre ei, n-a realizat lucrul acesta și a continuat-o. A mai avut tentative de plecare și până să facă copii, și inclusiv după ce a făcut primul copil. Și n-a conștientizat că karma se activează se încheiase și după aceea se reactivează dacă o continuă. Era bine să plece de acolo, zici? Da. Să aibă grijă de ea și să se ocupe de ea, de copii, de... Mă rog, cum l-avea și al doilea atunci când mi arată mie aici. Trebuia să ia decizia asta, să gândească, să înțeleagă. Da. Păi atunci hai să o curățăm și mai vedem care este relația ei cu soțul și îi mai dăm atunci informațiile necesare pentru a lucra cu ea și a-și vindeca rănile, a se elibera de trecut, a conștientiza anumite aspecte. Hai să-i facem o scanare a Amalia să vedem ce blocaje are, ce emoții, unde de Am făcut camera de lucru și primul lucru, în momentul când am intrat cu ea aici, și dacă e implantată, cu siguranță este implantată, dar e, cum să spun, parcă câmpurile de jur împrejurul ei, pe lângă faptul că sunt negre, zici că e păcură din asta împietrită, asfalt, de jur împrejurul ei. Ok, și implanturile sunt prinse, uite, percep un mic colț dintr-un implant auriu e ăsta, către inimă, percep unul înficat, dar le percep, cum să spun, parcă ar fi îngropate în păcura asta, știi? Adică nu-mi dă voie să le scot, să citesc ce face și cum face.
mai percep unul în chakra rădăcină, asta îi blochează finanțele total. Îi percep altul în chakra sacrală, la fel, o blochează și pe asta. Îi percep ca două scuturi în fața ochilor. Și pe spate percep ca niște păienjeni, ca niște meduze, ca niște șerpișori, dar tot așa, îs prinși în asfaltul ăsta întărit. Adică acum percep spiritul că de la chakra coroană, de aici așa, e pe dreapta e spiritul meu, pe stânga e spiritul ei, începe să-i desfacă chestia asta, eu desface cu mâinile așa. Bineînțeles, când eu desface, parcă îi pică cu păr, cu tot. Și percep că, cum să spun, parcă am coji noi un nou fiert. Știi? Exact așa. Da. Ea rămâne ok, rămâne luminoasă. Asta înseamnă stagnare pe toate planurile, mi explică spiritul ei. În relațional, în financiar, în prosperitate, în absolut tot. E inclusiv autosufocare pe interior, pentru că cei între ei nici n-au emis, nici n-au primit. Și la fel, continuă. Și o desface, știi? Parcă am luat noi ceară când ne epilăm. Ai văzut? O desfacem așa, nu toată odată, ușor, părând. Da. Îi percep câmpurile pe dedesubt destul de crude, îmi vine să zic. Au stat acolo închise, nu s-au hrănit, nu s-au folosit, nu le-au conștientizat. Inclusiv paraziții astrali care i-a avut pe interior și larvele care le-a avut pe interior, sub stratul ăsta de asfalt întărit, percep că deci de la interior către exterior s-au lipit și astea de asfaltul ăsta, de energia asta stagnantă, pietrificată, întărită. Și la fel, am perceput când a ajuns la stomac și a tras toți paraziții lipiți așa. Știi? Asta îi provoca grețuri, asta îi provoca balonări, senzația de rău de stomac, senzația de tremur și foarte multă frică. E ca și când toate undele de formă care le-a mai avut la interiorul ei, parcă se manifestau înnăbușit, nu putea să-și exprime sentimentele. Da. Să-i scoată tot până la picioare, tot ce are. Și hai să vedem ce programe limitative, ce rezistență la schimbare foarte puternică peste tot. Nevoia de a fugi de responsabilități foarte puternică peste tot. Atașament excesiv de bani, dar cum să spun, atașament excesiv de bani, asta înseamnă că o bloca total pe financiar. Da. Orgoliu, mândrie, da, orgoliu, asta vreau, trebuie să fie acolo ceva. Mândrie, lăcomie, avaritate. Ea din cauza asta nici nu face direct sesiunile de hipnoză din orgoliu și mândrie. Nu? Corect. Da. Tristețe, nedreptate, comparație, insuficiență, ineficiență, asprime, amăgire, saturație, eșec, după peste tot le scoate, frică, durere, neliniște, dorința de răzbunare, din inimă, ură, furie, le-a scos. Judecată, resentimente, judecată, critică,
Predominant trunchiul percep că îi le scoate. Îndoială. După peste tot. Nemulțumire. Din spate Avaritate. a scos. A scos atașament. Neputință. Neajunsuri. El le scoate din zona trunchiului, da. Mânie, regrete. Regretul îi scoate puțin din spate. Obsesie. Și sacrificiu. Da. Obsesia nu îl scoate, sacrificiu îl mai scoate din plexul solar. Și gata. Bun. I-a scos rezistența la schimbare, asta Da. e foarte bine. Bine. Hai să vedem liniile de potențial acum. N-are. N-are de niciun fel, zice, nu? Mm-mm. Poate să-și creeze, vrea să-și creeze, s-a mai luminat acum, a devenit mai maleabilă. Își creează una cu copiii, percep. Foarte bine să-și creeze una cu copiii, să lucreze la ea ca să poată să fie iubită de copii, să fie... Nu. Nu asta e problema, că nu este iubită de copii. Problema e că nu are maternitatea dezvoltată ca să iubească ea copiii atât de mult. Atunci să-și spună... Aici percep că spiritul ajută să-și recreeze simțul matern. materne. Bun. Da. Să-și mai creeze ceva, Amalia, dacă aude, să-și creeze dorința de a se schimba. A renunțat la rezistența la schimbare, să-și creeze acum dorința de a lucra cu ea, dorința de a înțelege, dorința de a-și schimba viața, să înțeleagă că doar prin ea și prin acțiunile ei personale, prin lucrul cu ea personal, că mai primește și ajutor din dreapta și stânga, dar să nu mai se bazeze pe alții, ci să se bazeze doar pe sufletul și spiritul ei. O chestie foarte importantă care o spune spiritul ei, trebuie să înțeleagă foarte clar că viața ei se va schimba în bine, cât timp își va duce misiunea la bun sfârșit în viața asta de a-și crește copiii așa cum trebuie. Cu sentimente... Deci este foarte important și nu putem să... De fapt, noi am pus pe linia asta. Da, asta, noi vrem să conștientizeze, să-și facă ea, să-și creeze ea. Corect. Noi nu avem Deci cum să-i creăm. Noi am pus pe linia asta, de fapt am văzut-o că și-a pus spiritul, și-a pus, dar e cum să spun, câteodată percep că ea ori înaintea la copii, ori după copii. Și spiritul tot îi spune să meargă lateral, în mijlocul lor, unul pe o parte, unul pe o parte. Și ea are chestia asta de parcă o încurcă și creează foarte multe traume la copii, adică în loc să le vindece traumele care deja le-au moștenit și ei, care deja ea le-a transmis copiilor, e ca și când, în special, simțul abandonului și părăsirea și trauma asta de pierderea mamei e foarte acută în copii. Neîncrederea mamă, copiii n-au încredere în mama ei și în mama lor și ambii percep că suferă foarte mult după mama lor, după atenția mamei, după afecțiunea mamei, după convorbirea cu mama, corect. Da, trebuie să se liniștească, să se adune și să decidă cum să se comporte de acum încolo. E singura soluție. Noi o curățăm, am curățat-o, dar ea să-și găsească timp să mediteze la aspectele astea pe care le-a auzit aici. Pentru că mereu întâlnim aceeași situație în care ni se transmite că noi suntem proprii noștri medici, proprii noștri creatori ai viitorului. Da, deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, stale inferioare. Entități și câmpurile lor, da? Da. Și hai să vedem relația cu soțul acum. La cordoane, da? Da, trecem la cordoane, să ne uităm un pic la... Da, este o karmă reactivată. Și este o karmă reactivată pe baza impulsivității ei, aud.
și este reactivată pentru că nu a plecat când i s-a spus că trebuie să plece. A preferat stagnarea. Păi n-a avut unde. Și o va agrava și mai mult de atât, atâta timp cât ea își va nega și își va lăsa copiii în suferință. Nu are posibilități, zice, nu are unde să se ducă, nu are cum să Ba da, spiritul ei spune că sunt centre pentru astfel de femei. Da, așa este, corect. Corect, poate să găsească o variantă confortabilă pentru o perioadă ca să poată să lucreze cu ea. Și există acolo și psihologi și iată sunt. Da. Hai să vedem cu soțul, să curățăm cordonul cu soțul, să transmitem câteva informații, să vedem de ce nu reușește să se desprindă. În primul rând, în spatele soțului, dar și în spatele familiei soțului, percep foarte multe portale. Cu siguranță are foarte multe icoane în casă, cu siguranță s-au făcut... și percep că se vorbește foarte urât în casă la ei. Da, așa e. E ca și când se fac invocări peste invocări, ca și când e un trafic foarte greu pe acolo. Da, știi? Se înjură, se blesteamă, se de toate. Și bea alcool, stânga-dreapta, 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 e trafic, foarte mult trafic, adică influențele, cum să spun, acum mi-arată una, în secunda 2 mi-arată alta, în secunda 3 mi-arată alta, aș zice că e bipolar. Nu percep dacă are suflet în el, nu percep, pentru că și el este destul de negricios, dar ți-am spus, la portalurile care le văd în spatele lor, cum să spun, parcă deja mi-arată casa în spatele lor, e ca și când, și dacă le faci o citire, trebuie să le intri în câmpuri ca să citești ceva ca lumea, că așa, din exterior, ți-am zis, când e purcel, când e cățel, când e măgar, știi? Deci acolo, dacă o să se întoarcă, nu o să reușească nici cum să se vindece. Nici copiii nu vor reuși. Și nici nu poate nimeni să-i ajute, da, să menționăm, Amalia, că dacă încearcă cineva să facă ceva fără să aibă acordul lor sau să... Da? Sunt foarte multe influențe ca să poată cineva să facă ceva fără acordul lor și, cum să spun, la cum îi percep pe cei din casă, e ca și când e unul heis și altul cea. Adică și dacă e acordul unuia, tot îți trebuie și acordul celuilalt și tot îți trebuie și acordul celuilalt. Sigur, toți. Adică percep mai mulți în casa respectivă, dar toți cu drept de decizie și de autoritate. Da, păi are părinții, are cine mai are, nu știu. Așa. Bun, a curățat cordoanele cu toți, a transmis, uite, de exemplu, băiatul, îl percep că are foarte mult din... îl percep așa, când foarte timid pe interior, când foarte, cum să spun, suferă. Atât fata cât și băiatul pe interior, cum să spun, îi mistuie suferința asta pe amândoi. E ca și când parcă ar fi ei niște mame care ai văzut când n-au mâncare să dea mamele la copii, ai văzut că li se strânge stomacul și suferă și așa percep copiii pe interior. În schimb, la băiat percep din ce în ce se mărește, din ce în ce crește, percep că începe să aibă înverșunarea celorlalți. Știi? Percep că începe să devină agresiv. Se formează și ei ca și ceilalți. Da, dar aici și spiritul ei spune exact așa. Aici e mama de vină. Da, mama poate să-i tempereze, mama poate să le aline suferința care îi mistuie. Și spiritul meu îmi spune exact așa. Vezi? Ăsta este un mod de a-ți căpăta oarecum karmă. De ce? Și zice, aici îmi spune exact așa. Ce înseamnă karmă? Cauză, efect. Cauză, efect. Ai creat o cauză, îți vine efectul în viitor. Zice, vezi? Zice, aici nu este vorba de
de contracte. Aici este vorba de decizii. Da, de asta are nevoie de lucru cu ea, ca să știe ce decizii să ia pentru binele ei, pentru binele copiilor. Pe toți trei percep că bunicul îi susține foarte mult. Da. Da, adică și la copii percep că bunicul le alină suferința. E ca și când bunicul le este mamă și tată la copii, dar nu este suficient. Acolo, dar nu poate nici el să înlocuiască mama și să-i susțină atâta și nici nu poate să intre în liberul arbitru celorlalți. Corect, dar cel puțin copiii știu că se pot baza pe cineva. Este foarte important pentru un copil, spune spiritul meu, să aibă o figură paternă bună, blândă, blajină, caldă. Da, corect. A curățat și a tăiat. Cu transgeneraționalul percep de parcă nici măcar nu-i pasă. A curățat spiritul ei cordoanele și parcă le-a smuls, dar cum să spun, parcă n-a avut timp să se uite către ei, adică nu tu recunoștință, nu tu onorare, nu tu nimic, știi? Ceva de genul, ce mai e și cu asta după mine? Da, s-a detașat cam mult, că greutățile vieții a făcut-o să se rigidizeze, să devină cum este. Bun. Să mai transmitem o dată și ei și tuturor să-și caute spiritul, să colaboreze cu el, să-și caute valorile în adâncul sufletului, să le conștientizeze, să se adune, să-și adune toată energia de oriunde, de oricând, să se recupereze cât mai repede toți, ca să poată să trăiască cât de cât pe armonie. Da, să-i facem cu spiritul, conexiunea cu pământul. Da, eu face. Cu sursa pură mai are conexiune? Nu avea. Nu avea cu absolut... Nici cu pământul? Nici cu sursa falsă nu avea. Să-i facă spiritul conexiunea cu energia pură a pământului. Da. Și cu sursa a făcut. Da. Percep că îi provoacă disconfort. Văd că ea... Ei? Da, îi provoacă disconfort, în sensul că o văd făcând așa din stânga în dreapta, parcă îi întărește câmpurile, îi întărește centrii energetici, culoare, formă, mărime, îi echilibrează energia masculină cu energia feminină, percep că îi mai curăță un blocaj din gât, percep că îi deschide puțin centrul coroanei, îi luminează al treilea ochi, îi mai curăță puțin la ochi, percep, îi curăță meridianul ficatului și meridianul stomacului, îi activează centrii din palmă și percep că la nivel neuronal e ca și când îi reface conexiunile materne, îi activează și îi reface și îi activează conexiunile materne. Fata asta are o chestie cu maternitatea. Nu acceptă ceva din trecut, nu a iertat ceva din trecut, nu a depășit o situație critică din trecut, probabil. Nu a înțeles, nu și-a învățat o lecție din trecut. Nu-mi dă detalii acum. Îți spune că oricum este prea mult pentru ea, ceea ce s-a făcut. Da. Și acum percep că se duce din câmpul ei, i-a refăcut câmpurile, încă o dată, i le-a reașezat, i le-a restructurat.
Se pot integra cele trei părți la ea? Nu îi le integrează. Îi curăță locurile pe unde merge. Adică, cum să spun, percep că îi curăță așa ca și când bate vântul, nu îi curăță în mod pregnant într-un singur loc. Iar la robinetul abundenței picură, dar fii atentă că aceeași chestie eu spune. Zice, am spus de la bun început, vindecarea ei și creșterea ei în abundență, în prosperitate, în absolut orice, se va activa odată cu grija și atenția ei asupra copiilor. Va vindeca și copiii, se va vindeca și ea și e ca și când banii încep să apară fără să-și dea seama. Da. Bine. Și acum i-am chemat tatăl vis-a-vis. S-a reactivat suferința în tată, Da. mai exact între chakra inimii și chakra gâtului, ambele le văd afectate. Nu poate să se exprime, nu poate să-și impună punctul de vedere, de simțit din inimă, văd că emite foarte mult către copii, e ca și când emite atât de mult către copii ca să poată să compenseze lipsa mamei. Iar chestia asta îl destabilizează pe el. Ar vorbi, dar e teamă să vorbească mai mult, de teamă că simte câmpurile alea energetice destul de periculoase de jur împrejurul copiilor lui și e, cum să spun, îl percep că e puțin teamă să nu cumva să fie alungat să rămână copiii singuri. Da. Cum zicem noi, să împartă și capra și varză. Îi percep împământarea că o face foarte bine. La fel îi scoate spiritului, îi scoate puțină tristețe din ochi și din ceafă, din mâini. Percep că ia niște energie stagnantă și cu piciorul drept, la piciorul drept la șold. Percep că e ca și când îi reașează osul în șold. Și îi mai curăță niște paraziți astrali, nu foarte mulți, din stomac. E ca și când nu digeră situația. Nu e împăcat cu situația. Da. Vezi și cordoane dacă are cu cineva. Să curățe toate cordoanele. Are cordoane, dar sunt curățate. E foarte conștiincios. E foarte mărinimos. Da, să-și facă și el... zici că își face împământarea bine, conexiunea cu sursa. Are conexiune și la sursă și la pământ, da, cum să nu... E foarte conștiincios și uite, percep o chestie... și-a dezvoltat foarte mult respectul cu natura și cu spiritele naturii și a câștigat respectul spiritelor naturii. Îmi spune că e foarte bun prieten cu spiritul naturii, cu spiritele naturii. Da, el stă mult în natură. Cât la sută? Adică chiar primește informații de la spiritele copacilor. Da. Care cât la sută? L-am lăsat să plece, e ok el. E energia sufletului lui, cât la sută s-a... 100% era. Conștientizare? 96% percep că are. S-a păstrat foarte bine. Bine, păi ce metabolizare are fata? Câte zile? Îi dă 13 zile, da. Cât? 13 zile îi dă, dar cum să spun, se lucrează ușor în câmpurile ei, foarte ușor. Da.
Și mi-a spus spiritul ei că se lucrează atât de ușor pentru că tinde să respingă, pentru că metabolizarea în fizic nu este ușoară pentru toată lumea, iar ea dacă va simți oarecare disconfort, va tinde să respingă. Își va reactiva imediat respingerea. Are o încăpățânare veche, nu? Avea, Nu neapărat, i-a devenit comportamental. Nu prea îi plac lucruri grele. Mm-hmm. Da. Bine. Ce mai trebuie făcut la ea? Ce zice spiritul? Ce mai recomandă? I-a recomandat destule, dacă mai are ceva, dacă nu, închidem aici. Stai că nu prea te auzeam Zic, dacă mai recomandă ceva spiritul, dacă nu... În plus de atât, spune exact așa, măcar de i-ar intra jumătate din ce am spus eu în cap. Exact. Este foarte important să metabolizeze și să asimileze măcar jumătate din ce i s-a spus aici. Bine, închidem aici și după aceea luăm legătura. Deocamdată să închidem.